cărămidă la ceea ce va însemna viitorul campus teologic. Am găsit situația asta inadmisibilă. M-a atins, m-a durut foarte tare cinismul autorităților și mi-am propus atunci să revin la fața locului, pentru că simțeam nevoia să cunosc mai bine situația eu personal, înainte de toate. Înainte să vin cu sentințe, concluzii, era nevoie de o cercetare. Ceea ce veți vedea în acest film documentar reprezintă doar o parte din materialul pe care l-am strâns. Pentru noi nu reprezintă un film, o operă finită, cinematografică. Deloc. E un material de documentare pe care l-am editat. Lipsește foarte mult din materialul pe care îl avem. Și încă un singur lucru am să mai spun. M-a marcat ceva foarte tare în momentul în care am făcut drumul spre Patarât cu autobuzul care pleacă din oraș, alături de copii și cei care veneau din oraș înapoi spre Patarât. La un moment dat, apropiindu-ne de Patarât, mașina care ne afla în noi, cu toți copiii care veneau de la școală, a tras pe dreapta, ușor, pentru a face loc mașinii de gunoi, pentru a da prioritate mașinii de gunoi, care trebuia să ajungă înainte. Chestiunea asta pentru mine a avut o valoare simbolică, a însemnat atât de mult, a reprezentat atât de bine situația și starea de fapt, încât am fost serios, am fost foarte tulburat de acest mic amănunt, aflându-mă în acea mașină. Bun, și ce vreau să mai spun este că noi o să încercăm să continuăm cercetarea noastră și ne-am bucurat foarte mult, am inițiat deja demersurile necesare, vreau să facem un spectacol în zona respectivă, cu locuitorii zonei. Asta la anul. Mai departe, o să vorbească filmul. Mulțumesc foarte mult!